Stimate domn, am onoarea să vă confirm primirea scrisorii dumneavoastră din 12 septembrie, prin care îmi cereți pentru a 3-a oară returnarea banilor pe care vi datorez. Aș vrea să știți că eu nu contest această datorie și am intenția să o plătesc cât mai curând posibil. Pe de altă parte, aș dori să vă informez că eu am numeroși alți creditori, la fel de onorabili ca și dumneavoastră, cărora vreau să le înapoiez de asemenea sumele datorate. Deoarece suma alocată de mine lunar rambursărilor este limitată, în fiecare lună desemnez prin tragere la sorți unul dintre dumneavoastră cărora îi înapoiez banii. Îndrăznesc să sper, domnule, că numele dumneavoastră va ieși cât mai curând. Vă rog să acceptați, domnule, salutările mele împreună cu întreaga mea considerație. Post scriptum. Datorită faptului că ultima dumneavoastră scrisoare a fost redactată într-un limbaj agresiv și violent, vă anunț cu regret că nu veți mai participa la următoarea tragere la sorți. Timișoara Radio Show. Anunțuri de mică publicitate. Vând nevastă. An fabricație 1985. Primul proprietar certificat în regulă, producție autohtonă. Culoare roșcată. Dotări full options. Suspensii super, portbagaj mare, faruri bleu ciel, grila radiator roșie bombată, airbag-urile frontale excelente. Stare de funcționare foarte bună, puțin uzată, cam de 2 ori pe săptămână, dar duce mult mai mult. Stare caroserie, puțin atinsă, a fost un mic accident cu un vecin care nu s-a asigurat dacă sunt sau nu sunt acasă și a intrat în ea. În urma accidentului, el a fost grav avariat, iar ea a suferit doar niște atingeri de curea pe aripa stângă-spate, dar cu timpul se repară. Preț negociabil. O dau cu tot cu accesorii, 1 de 3 ani și una de 5 ani. Rog seriozitate. Anunțuri de mică publicitate. Timișoara Radio Show. Agent de poliție, Milițescu, unde ai fost, bă, până la ora asta? Striți, domnule capitan Cozorocescu, am fost la policlinică pentru a face niște teste. Ce teste, mă? Ce teste, mă, Milițescule? Știți, de când cu concedierile astea lui Gaș, m-am gândit că ar da bine dacă mi-aș mai adăuga puncte la CV, să nu rămân pe afară. Cum să rămâi pe afară? Cum să rămâi, mă, pe afară? Păi nu te-am făcut eu mai mare, mă? Ai 2 trese acum. Ia-te, uite, mă, stânga una, dreapta una. Și mai și auzi stereo atunci când plouă, băiatule. Da, știți, mi-am zis că dă bine dacă îmi fac și testul de inteligență. Testul de inteligență, zici? La policlinică? Da! Și cum a ieșit, mă? Și cum a ieșit? Doamne ajută, e negativ. Răspunde la telefon, la telefon, la telefon. Bună ziua, Primăria Timișoara, vă rog. Ce doriți? Să rămână cu domnul primar, aș dori, este? Nu este, domnul primar este plecat din localitate. Păi atunci, doamnă, nici măcar domnul Cojocari nu este. Mă scuzați, n-am înțeles. Ce doriți? Dar ce să doresc, doamnă? Doresc toată ce de loga. Se poate. Timișoara Radio Show. În această toamnă, pregătește-te pentru întoarcerea invincibilului. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Chuck Norris se întoarce. Un film cu Chuck Norris. În rolurile principale, Chuck Norris. În rolurile secundare, Chuck Norris. Figuranți, Chuck Norris. Regia Chuck Norris. Un film de Chuck Norris. My fist hungers for justice.
Lucruri pe care le știți și nu le știți despre Chuck Norris. Everybody is kung fu fighting. Comes fast and lightning. Chuck Norris e cunoscut pentru modestia lui, dar recunoaște că este a 8-a minune a lumii. Chuck Norris a ars odată o pădure când făcea experimente cu apa. Chuck Norris a înecat odată un pește. Aerul nu poate trăi fără Chuck Norris. Isus a mers pe apă. Chuck Norris înnoată pe uscat. Știi de ce doarme Chuck Norris cu lumina aprinsă? Întunericului este frică de el. Mulți oameni au pijamale cu Superman. Superman are pijamale cu Chuck Norris. Chuck Norris poate să dea foc la furnici cu lupa noaptea. Chuck Norris a lovit odată un cal în barbă. Descendenții acelui cal se numesc acum girafe. Chuck Norris a reușit să numere până la infinit, de 2 ori. Când Chuck Norris face flotări, nu se ridică pe el. El împinge pământul în jos. Chuck Norris poate să aplaude cu o singură mână. Lucruri pe care le știți și nu le știți despre Chuck Norris. Timișoara Radio Show cu Mr. Rescu și Mr. Reanu.